Salutare tuturor, eu sunt Antonio, cel cu albastru, iar cel de lângă mine este nimeni altul decât Corul. Surpriză, am revenit! Cori. Avem așa de început. Vă dau un spike swing-in. Bine spus, ne jucăm un pic kendama să ne încălzim. Un spike swing-in. De aici. Ia de, Stai să dau un băr. dăm. Ok, și dă-mi pata. De început dau așa. Swing-in. Cupă mare. In. Și un juggle așa de început pentru voi, că sunteți puii mei. Cum zice mai pe românește bisoi. Puii mei, ce faceți puii mei? Bun, deci... Stai, dă-te. Dă-te, Antonio, că te lovesc. Juggle. Uite că vă dă acum. Da juggle! Chiar a dat! Nu mi-e pe nimic! Jur pe inima mea! Așa. Aproape. Ia, un juggling. Stai să dau un juggle, stai un pic, nu, că e greu. Oricum că nu-ți iese, nu-mi iese. Mi-a ieșit, frate. Puii mei, ce faceți, puii mei? Juggle, ați văzut? N-am făcut nicio... In. Și Earther și-am încheiat-o și după vă spun despre concurs. Ce-ai, Cori, ne-ai dat de gol? Așa e. Earther și gata, vă spun de concurs. Asta e, Stop! Acum avem așa. Vedeți că Am anunțat un concurs. Nu am făcut noi concursul, am făcut cei de la Cripsy. De pe exercițiu. Așa. De la școala, nu știu care e, o școală apropiere pe acolo, Cripsy, după exercițiu. Știți, cred că majoritatea din Pitești. Așa. Și hai să vă spun premiile. De la locul 1. Locul 1 primește 150 de lei, o kendama Sweet Starter. Nu? Verde, da. Verde. Al doilea loc, 200 de lei și un voucher de 150 de lei de la ei. Și locul 3, 150, ba nu, sau? Da, 150 de lei. Și cam atât. Și în caz că nu știați, nu suntem sponsorizați sau ceva. Că suntem începători, naiba. Și acum vă facem așa. Antonio, dai swing-in. Am dat swing-in de toți banii. S-a văzut? Nu. S-a văzut, Cori? Acum da. Swing-in aruncă la mine. Sau hai de aici, pe cameră. Aproape. N-are nimic, încearcă până poți. Oricum o să tai eu partea asta când... Da. Editezi o Dar parte. trage mai mult. Așa, mult mai mult. Așa, mult mai mult. Aproape. Așa, aruncă la mine, că a dat, chiar a dat. Am dat, mă Aruncă. Era așa, aici aruncă. Yes, și de aici? De aici dau eu. Cupă mare. Of, cupă mare. Dar pune și tu cupă mare, aia normal, cum se pune cupă mare. Ce? Cupă. Era în in, așa. Nu-ți mai schemele! Bă, Antonio, dă-te că mi-l te lovesc. Hai să dau un bird. Și după... Care au auzit de schema asta să vină în comentarii. Era pusă de ce? De asta, de birdul ăla și de aici o continui eu, că îmi place să o continui mereu, că e schema mișto, îmi place. De acolo cupă mare. Bird aici. Mi se pare asta mai greu decât ăla, mâncați-și. Și Earther și Swap. Bird. Lasă-mă să continui și o schemă. Hai că dau un juggle. A dat.
Juggle. In. Dă-te că mai dau un juggle in și gata. Juggle cu pămarin. Juggle in că nu pot. Ai da, Jagălin, nu mai minți. Mi-e ieșit din greșeală, din bulion. Din greșeală. Dă-te. În caz că nu știați, Kendama lui Cori are gaură. Așa, juggle, dă-te că am făcut. In. Acum avem așa. Acum e rândul meu. Poftim. Ce să dau? Dar e certărit. Deci swing după aruncă la mine. Și aia e. Dacă dau Și apropo, dacă vreți să învățați juggle, faceți schema asta. Atingeți de 2 ori. Și o să veasă mereu. De 2 ori. Și o să veasă. Acum avem așa. Te rog frumos, dăm. am dat bărg. Nu cred. Nu cred! Nu vă jur. Nu. Nu cred așa ceva. Dădeam și in, bă, da, ai luat-o tu. Așa, hai să dăm așa un lighthouse. Păi Lighthouse e simplu. Stai un pic, lasă-mă să-l dau că vreau să fac o schemă. Pe final o să dăm și un Game of Ken. Așa. Și de aici vreau să dau așa. Știi ce am vrut să fac? Stai că mai vreau să dau o schemă. Dau așa. Toți care știți schema asta mai vechiuți, se numește avionul, dacă o știți. X-Remus sigur o știe. Și surpriză, mi-a reușit schema asta. X. Era aici, stai. Și in de acolo. Pe asta vreau să fac. In. Bun. Transfer. Era aici, in. Transfer. Transfer din nou. Nu, ortări și atât. Băi! Iată. Stai că vreau să fac cu asta, avionul. Avionul și lighthouse după. Lunar, nu pot, să știți. Lunar, nu pot, trebuie să-l învăț. Stai că vreau să fac cu asta, o dată, o singură dată. Ai dat de 10 ori! O dată, un lighthouse și gata. Poftim? Bun. Bă, dă-i drumul, stai. Aproape. Nu vă las de noi, că noi acum mai stăm 5 minute, nu 5, 3 minute și o să închem. Că avem și noi teme. Am și are și el teme, am și eu. La mate trebuie să dau, să scriu o grămadă. Oricum te ajută, frate. Te ajută fratele tău. Ok, dar și tu mi-ai zis că ai nevoie la ceva de ajutor. La română știu. Nu mai am. L-ai făcut? Da. La engleză știu că mai ai un pic. Ba da, mai ai. Nu mai am. Ce ți l-ai făcut? Nimeni, nu. Ok. Rămas. Mai stăm 20 de secunde. 1, 2, Bun. Stai, Trei. până să faci la și 10. și câte? Și 9, și 17. Un minut mai stăm fix. Ați văzut cum swing-in-ul? Bună ziua, pui mei! Ce-i dat tărțăn? Am dat swing-in și după aia cu pămarin. Bun. Ce să mai dau? Oh, shit. Fuck. Easy și tot copile. Și cam atât, o să ne luăm la revedere. Da, la voi. Da. Vă pupăm, Mulțumim. să nu uitați de concurs, să dea în Mulțumim, comentariu chiar cine vă vine mulțumim. la concurs. Da, comentariu și hai că am întârziat. La revedere, pa, vă Și pupăm. toți care să dea
like și subscribe și tot. Vă pupăm viețile mele, pa!